Salutare și Alex, astăzi filmăm un videoclip de istoria noastră. Stați un pic, pauză un pic. Da, ok, mă scuzați pentru pauză. A venit un om la mine și na. Dacă... a căzut în lavă. Jucăm cu texture pack, v-am primit texture pack, v-am dat texture pack. Vom face și noi insula aici, cât de cât. Vom face noi slab-uri din piatră. Numai din acelea le vom face pentru că arată... O să vedeți cum arată. Dacă vreți să jucați cu mine, îmi spuneți, dar am rugăminte la voi decât să aveți Skype. Apropo, acest dă nou bonus. Tot ce vedeți aici. Eu am mai avut o insulă. Deci am ceva experiență. Așa. Da, așa. Da, nu stați știu că n-am mai filmat aproape de 2 zile. Dar, na, nu prea am avut eu timp. Na, durează mult, dar am dat. Videoclipul va avea 10 minute, va fi împărțit în 2 părți. Poate să fac timp și cu alți youtuberi. Bine, nu chiar așa de cunoscuți, dar... Na, să fac un timp acolo. Să fac asta așa. Să-mi fac un turnăcop. Îmi facem o lopată. Papac. Texture pack-ul e destul de mișto. Dar, na. Are și el defectele lui, adică îl scade din frame-uri ca un shader, dar că e mai bun, mai bunici. Trebuie să îmi dărtăm. Acest generator are și mereuri. Că în lavă. Hai, 18 frame-uri, serios. Și câte frame-uri am? 19. Like spike-uri, dar nu. Da, trebuie să fac. Nu asta. Bă, da, ești nebun. Bine. Așa, 1, 2. Trebuie să faci neapărat un de-asta. Un târnăcop din piatră. Da, mă, bețe. Vedeți că o să fac calitate mult mai bună. În specială. Videoclipul va fi puțin mai scurt, cam 5 minute, dar nu-i bai. Recuperăm dățile viitoare. Stai să arunc eu târnăcopul ăsta aici. Așa, pe level. Găsim mai multe minereuri, adică găsim și fier. Holy shit. Da, trebuie să mă duc și să iau fierul. Știu insula destul de bine. Uitați, fier. Da, trebuie să punem cablu. Dom'le, cați. Vedeți? Hai da. O să punem, adică nu. Hai da. E destul de puțin iron, dar pentru un târnăcop prea lung. Și așa, cu portat insula. O acopăr mai cu slab-uri. Așa cum fac. Și așa că să mai luăm după aici. Vom lucra și la spawner. Hai, iau, așa. Dar toate la timpul lor. Am niște buguri mici. Ia uite-vă. Îmi place să țin așa. Deocamdată am sabie. Dar, na. Am căzut în void. Ne trebuie ceva cobblestone. Mă scuzați că vorbesc încet și că se aude foarte tare un buzit pe fundal. Dar, din păcate, părinții mei dorm. Și, na, nu pot să vorbesc tare. Adică nu dorm în camera mea, dar mă înțelegeți voi. Hai. Așa, luăm niște dirt. Am atâtea lucruri realmente. Așa. Oricum, trebuie să ne folosim de apa aceasta. Dar, na. Hai, mă. Vezi că arată apa fain. What the hell? Am de avea 17. Acopăr cu dirt mai are. Stați un pic, să mai sap aici.
seria asta va fi plictisitoare, așa că am 5 minute. O voi pune pauză un pic. Da, oameni buni, și-am revenit. Mi-am făcut și un turnăcop de fier. Uitați, da, am început ca Platon să fac urât. Dar n-am ce să-i fac, oameni buni, n-am ce să-i fac. O să-mi iau eu un alt microfon, stai că nu știți. Voi lua acest generator și voi lua și acest diamond. Hai că mai avem o găleată de lava aici. Dar avem un problem. Am 2 iron. Stați un pic să mai prăjesc o bucată de iron. Să fac niște slab, adică stai, atât da. Uitați, arată mult mai fain cu slab-uri. Veți vedea oricum. Dar să termin și eu. Mă, frate, 3, 8, iată. Așa se pot, o să iau apa, pac. Și asta a fost. Acum va trebui să defrișăm pe aici. Bineînțeles. Va prinde și ea contura dată. Cam atât cu episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, dați un like, subscribe, un share și mă scuzați că fac videoclip așa scurt, dar n-am timp. De-abia am venit și eu de la școală, de-abia mă înțelegeți. Mulțumesc pentru atenția acordată. Până data viitoare. Ne vom vedea noi. Salutare!